Vino cu noi, Wings, de putere ne unim, nimic nu ne va opri, cu ajutorul tău și al meu vom învinge. Wings, zâmbet cald și luminos, lumea noastră farmecăm, fericire dă-ne aripi și privește, dacă dorești să strălucești. Vino cu noi, raza magică pe cer strălucește. Aventura începe acum, să zburăm printre nori, iar prin timp și spațiu colorez viața cu multă fantezie, cu zborul meu spre ceruri. Wings, de putere ne unim, nimic nu ne va opri, cu ajutorul tău și al meu vom învinge. Wings, prietenie mai presus, tot ce avem mai valoros, fericire dă-ne aripi, privește. Wings, fermecatele Wings, printre stele zburăm, săgeți de lumină suntem, puterea noastră e Wings. Wings Club. Licuricii au reușit să oprească atacul vrăjitoarelor Trix, distrugând ascunzătoarea lui Valtor din pădurea întunecată. Dar vrăjitorul e gata să lovească încă o dată. Secretul turnului roșu. O vrajă antisolară? Oh! Oh, bine, pot să mă descurc. Bun, să vedem dacă te descurci cu asta. Colivia sonică! Funcționează! Vreau o pauză. Mi-am folosit toată puterea de data asta. Dar ce se întâmplă aici? De ce vă luptați? Nu te îngrijora, Lochet. Nu ne luptăm de adevăratele. Da, din moment ce eu și Valtor ne tragem puterea din focul dragonului, ne-am gândit că dacă găsim un mod de a învinge puterea mea, l-am putea folosi să o învingem pe a lui. Și asta încercăm să facem. Flora, e rândul tău. Bine, vine acum. Îmi pare rău, scumpo. Leila, tradiția de pe Andros spune că părinții aleg întotdeauna partenerul copilului lor. Știu, dar nu-mi pasă de tradiție. Oricum sunt prea tânără să mă căsătoresc și când va veni timpul, eu îmi voi alege bărbatul. Nabu e un tânăr minunat, Leila. Și mă voi căsători cu el pentru că îl iubesc și... Am găsit! Știu cum să învingem focul dragonului. Scuze, mama, trebuie să plec. În cartea asta se spune cum s-a creat universul magic. La început, când s-a născut marele foc al dragonului, a mai fost creată o altă forță, opusă. Forța asta conținea stelele de apă și... Hei, Tecna, stai puțin! Credeam că stelele de apă nu mai există. În dimensiunea asta nu există, așa e. Atunci nu există. Bine, pentru că sunt natural opuse una celelalte, focul dragonului și stelele de apă nu puteau exista în aceeași dimensiune fără să provoace haos. Trebuie făcut ceva pentru a restabili echilibrul. Așa că strămoșii vrăjitori s-au adunat să strângă stelele de apă și le-au izolat de dimensiunea noastră. Și știm unde sunt? Da, sunt în regatul de aur. Bun, și asta unde e? Portalul către regatul de aur stă la baza turnului roșu. Ups! Asta e în pădurea valului de ceață, dincolo de bariera muntoasă. E un loc periculos. E cam ciudat. Ce anume? Transmițătorul navei se comportă ciudat.
Probabil e stricat. Trebuie să fie o rezervă în magazie, Timmy. Și dacă nu e stricat, atunci ce e? Păi, dacă nu e stricat, nu e prea bine, pentru că indică un vid imens acolo unde nu ar trebui să fie. Cu alte cuvinte, pur și simplu n-avem nimic în fața noastră. Nimic? Da! Potrivit transmițătorului navei, o să ajungem să zburăm la marginea lumii dacă continuăm să mergem în direcția asta. E cineva aici? Tu! Te-am prins! Acum vorbește! Ăsta e piciorul meu! Bine acum, scoate mâinile să le pot vedea. Leila, ai uitat cuvântul magic? Sau o să te lovesc cu toată energia pe care o stăpânesc? Prin cuvântul magic mă refeream la te rog, dar... Acum, în picioare. Știi, ultima dată când ne-am întâlnit, nu ne-am prezentat oficial. Numele meu este Ofir. Întoarce-te. Mergi încet. Hai. Bine. E doar o mică defecțiune. Nu știu, poate ar trebui să aterizăm la bariera muntoasă și de acolo să o luăm pe jos în cazul în care asta nu e doar o defecțiune. Ce zici? Ia uitați-vă ce am găsit. Ce? Iar tu? Ține, Timmy. Pot să vă explic. Ai face bine. Sper să fie un motiv bun. Știi, vroiam să merg în pădurea vălului de ceață ca să-mi testez vrăjile împotriva monștrilor care trăiesc acolo, dar cu toată agitația asta cu Valtor n-am putut găsi transport, așa că iată-mă aici. Minte. Nu mint. M-am strecurat în navă exact înainte de decolare. Foarte bine atunci, dar de unde știai unde mergem? V-am auzit vorbind despre asta pe Alfea și am... Minciuni. Hei, n-avem de unde să știm! Flora, ai uitat că din cauza lui a reușit Valtor să ia cutia Agador? Da-mi cutia și pe Trix și îi dau drumul. Da, sunt perfect de acord cu Tecna. Tipul ăsta are scris spion pe toată fruntea. Nu cred că este de încredere. Prieteni, îmi cer scuze că vă întrerup, dar în curând vom ajunge de partea cealaltă a barierei muntoase. Așa că dacă vreți să trimiteți vreun mesaj sau orice altceva, acum e momentul să o faceți. Am hotărât până la urmă ce să facem cu tipul ăsta? Da, îl duc în celulă. Musa, cel mai bine ar fi să-i puneți cătușele lui Pruiaj. Sunt în camera de lângă tine. Așa nu o să-și poată folosi magia. Nu e nevoie de așa ceva. Credem că da, mai bine decât să avem surprize. Sunt absolut de acord. Bună, Helia! Sunt eu! Sper că ești bine! Vroiam doar să te salut înainte să ajungem de cealaltă parte a munților. Salutați-l și voi! Bună, Helia! Salut, prietene! Salut! Bună, Helia! Bună! Deci ne vedem când mă întorc! Pa! Haide! Oh-oh! Ce oh-oh? Tocmai am instalat un nou transmițător navei și... Și? Datele sunt aceleași și dacă e să mă iau după ele în aproximativ 5 minute, cu o eroare de câteva secunde, o să trecem de granița lumii. Nu sunt spion, îți jur, sunt de partea voastră. Timmy activează barele. Uite, dacă doar... Hei, tu stai acolo! Ha? Cred că glumești. Timmy, dezactivează! Hei, Leila, cred că e nevoie să apeși un buton al stației ca să poți vorbi cu Timmy. Dar nu pot vorbi cu el pentru că nu am cum să ajung la butonul stației. Atunci, cred că suntem închiși împreună. Și dacă toți suntem aici, ce-ar fi să vorbim? Am putea să ne cunoaștem mai bine, nu? Bun, deci ce fel de muzică îți place? Îi știi pe cei de la New Waves? I-am văzut cântând pe arena, am fost pe Andros. A fost un spectacol pe cinste. Sentimente și iubire, semne ce dau de știre. Am fost la concertul ăla. Nu se poate, serios? Da. Și de fapt, e pasiune și iubire, semne ce dau de știre. Întâmplător e piesa mea preferată.
Și a mea. În special versul care zice: nimeni nu decide în locul meu, doar eu. Foarte bun, îmi place. Da, sunt total de... Hei, ia stai așa. Îmi faci cumva vreo vrajă de-a ta sau ce? Deloc, sunt doar eu însumi. Termină. Acum ia spune-mi, ce făceai pe Andros? Stai aici! Țineți-vă, ne prăbușim! Fac tot ce pot să o stabilizez, Timmy, dar... Îți vine să crești ce mâncare proastă am avut și la micul dejun? Șșș. Ce ai acolo? Un mesaj de la Flora și de la ceilalți. Bună! Bună! Drăguț din partea lor. Stai, dă înapoi. Ce e? Uite, aici, vezi asta? Cine e tipul ăsta? Și de ce musa dă să-l sărute? Bună întrebare. Nu știu, poate că... Riven? Oh-oh. Pe aici! Suntem pe drumul cel bun! Ascultă, sunteți sigure? Suntem sigure, Stella, suntem licurici. E o abilitate a licuricilor. Da, e bine că ne-ați luat cu voi, pentru că dacă n-am fi venit, ați fi... Ce a fost asta? Sky! Bine! Să-l distrugem! Wings fermecate! Leila, desfăm cătușele, pot să vă ajut. Nici nu mă gândesc. M-ai salvat! Acum mă crezi? Ți-am spus, sunt de partea voastră. Stai așa, Muza, ține-te bine!
De fapt, ai fi putut să te eliberezi din cătușe tot timpul ăsta, dar n-ai făcut-o. Păi, mi-ai spus să nu fac. Leila! Ce faci? Mai bine mi-ai pune cătușele înapoi. Prietenii tăi au treburi mai importante decât să se întrebe dacă să aibă sau nu încredere în mine, Leila. Ce zici? Leila! Sunt chiar aici, Bloom! Nu are nicio logică, Pif. Am reparat aripa dreaptă, am legat toate circuitele, am calibrat sistemele și tot nu am curent. Ha? Ce-ai văzut acolo? Bine, cine e acolo? Aha. Hei, relaxează-te, Timmy. Riven! Bine, unde e tipul ăsta? Ce tip? Te referi la Ofir. Păi e în pădure cu toți ceilalți. Ei, Riven, așteaptă! Nu poți pleca singur, doar licuricii cunosc drumul. Pif! Haide! Trebuie să ne oprim acum, nu putem merge mai departe. De ce nu? E foarte periculos să ne apropiem de turnul roșu. Dar spuneați mereu că licuricii nu se tem de pericole. Păi ăsta e un alt fel de pericol. În plus, trebuie să ne întoarcem în satul licuricilor. La revedere, Bloom. Nu te speria, Lochet. O să ne întoarcem repede, promit. Dar trebuie să înțelegi că trebuie să-l oprim cumva pe Valtor. Și după ce facem asta, o să puteți să vă întoarceți toate pe Alfea și o să fim cu toții din nou împreună. Bine, toată lumea după mine și Rindian! Hai să facem! Deci, unde este portalul ăsta faimos? Cred că ăsta e! Hai, deschide-l! Fetelor, scrie ceva pe peretele ăsta! Păi, și ce scrie? Sky! Acolo sus, priviți! Poate ar trebui să-mi scot cătușele. Te rog, fă-o! Morphix, alunecare pe apă!
Da! Oh! Musa? Las-o jos! Are nevoie de ajutor. Nu-ți mai spun încă o dată. Las-o jos pe iubita mea, acum! Ce le așteaptă pe Winx dincolo de pragul turnului roșu? Care e secretul stelelor de apă? Și care e adevărata fața lui Ophir? Vom afla în episodul următor din Winx Club. Au dublat actorii Alexandra Radu, Luiza Ionescu, Andreea Gaica, Raluca Botez, Irina Drăgănescu, Elena Xin, Anca Iliese, Eliza Păuna, Ana Maria Vlad, Diana Dimitrovici, Silvia Gâscă, Olimpia Mălai, Ionuț Ionescu, Constantin Lupescu, Doru Cătănescu, Alexandru Gheorghiu, Vlad Corbeanu, Maria Obretin, Cristi Niculescu și Izabela Drăghici. Traducător Andreea Dragnea. Regizor Alexandra Radu. Dialoguri Ovidiu Mitrică. Mixaj sunet Claudiu Bodruc. Versiunea în limba română a fost produsă de SDI Media. Dacă ești Winx, poți să fii